Odată curăcirea vremii, întărirea sistemului imunitar este iarăși cuvântul de ordine pentru cei care doresc să treacă peste lunile de toamnă-iarnă fără răceli sau gripe. Sistemul imunitar reprezintă sistemul natural de apărare al corpului nostru. Acesta este alcătuit dintr-o rețea complexă de celule, țesuturi și organe, care lucrează împreună pentru a apăra organismul împotriva invadatorilor, bacterii, virusuri, paraziți sau ciuperci ce au potențial de a face rău. Da, iau tratament de la farmacie, pe bază de propolis. Să ne ferim! Eu m-am vaccinat, mai am ce să mă imunizez decât legume, fructe. Un sistem imunitar sănătos ne protejează mai întâi prin crearea unei bariere care să nu permită pătrunderea acestor invadatori în corpul nostru. În cazul în care această barieră nu este suficientă, sistemul imunitar produce celule albe din sânge care, alături de alte substanțe chimice și proteine, atacă și distrug aceste substanțe străine din corpul nostru. Da, iau vitamine. Fructe, legume. Fructe, legume. Chiar am luat mere, struguri, de toate. Da. Soluția este la noi, să ne spălăm pe mâini, să purtăm masca și, în primul rând, vaccinarea. Vestea bună este că pentru întărirea imunității nu aveți nevoie de exerciții fizice elaborate sau de antrenori personali. Chiar și efortul susținut obținut în urma unor reprize de mers rapid este asociat cu o îmbunătățire a sistemului imunitar. Alimentația corectă este esențială pentru ca sistemul imunitar să funcționeze în mod optim. O dietă bogată în calorii poate conduce nu doar la creșterea în greutate, ci poate favoriza și apariția infecțiilor. Atunci când sistemul imunitar este slăbit, trebuie să evitați în special alcoolul și zahărul, mai ales pentru că microbii iubesc zahărul.